Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Astăzi suntem la patinoarul din St. Moritz, unde am venit să vedem dacă mai putem să alunecăm ca pe Wall Street între creșteri și scăderi. Ne pregătim pentru raliul de sfârșit de an, unde toată lumea crede că și Bitcoin-ul, și Ethereum, și bursa vor atinge maxime istorice. Să vedem cum alunecă bursa de pe Wall Street și domnul Sima pe gheață. Ne-am întors. Aveți ghețarul de la Diavoleța, St. Moritz în spate și tot ce îi oferă Alpii Elvețieni. Și mulți copii care patinează mult mai bine decât persoanele de 64 de ani. Aș încerca și o piruetă, dar mie că mă fac de râs în fața voastră. Ne aflăm la cartoful Norman Foster, The Potato. Este singura construcție fără fundație. După cum vedeți, Norman Foster a construit acest bloc sprijinit pe doi piloni, pe cele două ascensoare și pe alte grinzi de fier. O chestie de structură genială. Dacă nu știți nimic despre Norman Foster, vă spun că a făcut castravetele de la Londra și un pic mai încolo îi vom vedea casa de la St. Moritz, care este casa de la 1200 sau 1300 și ceva. O să vedem acolo când e făcută casa, restructurată de Norman Foster și cu o sculptură a lui Giacometti, sculptură de 15 milioane de dolari, pe care și-a pus-o să o vadă toată lumea în fața casei, într-un sat lângă St. Moritz, la Șteav. Dar acolo mergem mai târziu, când o să filmăm și casa în care a înlocuit timp de aproape 20 de ani. Deci, salutări de la castelul, de la cartoful Norman Foster, The Potato. Suntem la primul tren cu cremalieră care a urcat schiorii în mod mecanic din lume. La 1907, acest tren acum modernizat a dus pentru prima oară schiorii pe munte și n-au urcat pe jos ca să dea pe schiuri. În 1928 s-a organizat prima oară Olimpiada de iarnă la St. Moritz și a mai fost și în 1948 și în 2014, când nu avea Putin zăpadă la Sochi, s-a pus problema cine e în stare să organizeze concursurile de schi. St. Moritz a oferit pentru că la 25 de hoteluri de 5 stele și la această superbă infrastructură nu are nicio problemă în 2 săptămâni să organizeze chiar Jocurile Olimpice. Să vedem trenul pe cremalieră care urcă până la 2700 de metri și care a fost prima oară construit mecanic pe cremalieră la 1907. În 2007, pe toți munții ăștia scria 1907-2007 cu foc, cu torțe, Die erste Bergbahner der Welt, primul tren care urcă pe munte mecanic din lume. Salutări de la CESA Șantarela din St. Moritz. Noi am terminat prânzul, cam lung prânzul, se termină la ora 5 și vă vorbim despre bursa de pe Wall Street. Suntem într-un raliu, am crescut 2%, nu foarte mult, câte 1% pe zi după ieșirea inflației de 2,6%. Și acum la un pahar de Cuzumano, un vin sicilian, cultivat pe Edda. Vreau să vă spun povestea acestui loc. St. Moritz este prima stațiune de schi, așa cum v-am arătat mai devreme. Este primul tren pe cremalieră care a dus schiorii mecanic sus. N-au mai urcat pe jos ca să dea pe schiuri. Și asta se întâmpla la 1907, timp în care noi, românii, făceam răscoala de la 1907. La noi era foame, țăranul se revolta. Ăștia aveau timp că au făcut prima cale ferată, e la 1898, care a ajuns aici la 2000 de metri. În momentul ăsta suntem la 2200 de metri. St. Moritz e la 1800 de metri. Sus ajungem cu cabina și cu trenul până la 3700 de metri. Dar cel mai mare vârf de aici unde se poate schia e Diavoleța, ghețarul, care acum în timpul lunii august și septembrie e topit. Pe vremuri se schia și în august și în septembrie. Celebrul ghețar Diavoleța, care e la 4000 de metri. În rest, vedeți, în stânga o să, dacă avem timp, vă duc și la casa lui Nietzsche, marele filozof care a stat aici și și-a creat opera la 2 pași. Acolo în stânga, de muntele care separă
St. Moritzul de Davos, celebru munte vrăjit, Die Zauberberg. Pentru cei care au citit un pic, să știți că romanul cel mai celebru pentru care a luat și premiul Nobel al lui Thomas Mann, Muntele Vrăjit, acțiunea se petrece într-un sanatoriu de TBC, exact pe partea cealaltă a muntelui lângă Davos. Pe vremea aia Davos era celebru doar pentru Muntele Vrăjit al lui Thomas Mann, astăzi este celebru pentru Forumul Mondial Economic. În rest, zona St. Moritz, care se întinde pe o vale, Valea Inului și lacul St. Moritz, și se numește Enghedina, are 80 de kilometri și 800 de kilometri de pârtie, evident pe toți munții ăștia, nu toate grămadă, dar sunt 800 de kilometri și al doilea domeniu schiabil din lume, după celebrul domeniu franțuzez de la Trois Vallées. Lucrurile sunt foarte scumpe aici, e adevărat, dar e mult bun gust, după cum vedeți. Lumea se comportă civilizat, banii nu au atât de multă valoare, chiar dacă prețurile scumpe, și toată lumea se comportă civilizat și vă recomand și vouă să vorbiți cu dumneavoastră, cu chelnerii, pentru că așa vă vor respecta și ei. Și ar fi bine ca în România să vorbim cu chelnerii, cu dumneavoastră, nu la pertu, pentru că după aia nu ne mai tratează cu dumneavoastră, chiar dacă ne spun dumneavoastră. Toate bune, la mulți ani! Un an nou bun fericit, Crăciun fericit de la St. Moritz, de unde mi-am dus cam 15 ani în viață, că am avut casa aici și am trăit între 2003 și 2018 până a terminat fiica mea liceu. Toate bune! Noroc, Crăciun fericit, sărbători fericite! De la Cesa Chantarella, Langosteria, se mănâncă numai lobster aici, așa că v-am arătat și un desert cu efectul surpriză de la Lobsteria din Chantarella, la Sala Strains, la St. Moritz, la 2200 de metri. Vreți să vedeți cum bat ăștia pârtile? Mâine dimineață toate pârtile arată așa. Ratracul trece peste fiecare centimetru de pârtie. Suntem invitați la casa lui Steve Jobs din St. Moritz, care e la 2200 de metri, o proprietate care valorează 25 de milioane. E din lemn, dar înăuntru e ultra tehnologizată. Săracul Jobs n-a mai beneficiat de ea, pentru că acum văduva lui Jobs a donat-o angajaților de la Apple și este casa lui Apple. Se pare că încă n-au venit la Crăciun, așa că nu e nimeni, doar luminile aprinse. Nici o lumină aprinsă, în rest, casa lui Steve Jobs. Suntem tot în Enghedina, la 25 de kilometri de St. Moritz, tot pe Valea Inului, într-o localitate care pe semne vouă nu vă spune nimic. Se numește Zuoz, Z-U-O-Z. Zuoz e celebră pentru foarte multe lucruri, printre care, să ne uităm la canalizare, este prima canalizare din lume. Această piață și acest sat a fost canalizat cu 150 de ani înainte, la 1500 și ceva, înainte de Londra. Înainte ca orașul Londra, capitala, orașul cel mai important al omenirii, să fie canalizat, la 1700 de metri, mercenarii elvețieni au canalizat prima oară un sat. După cum vedeți, toate aceste clădiri care sunt de la anul 1000, o să vedem cea mai veche casă de aici, care e din secolul XI, 1000 și ceva, și care aparține lui Peci, proprietarul Volkswagen. Toate aceste case care vi se par hoteluri și sunt hoteluri și case de mii de metri, ele erau casele unor mercenari. O să ajungem și la casa mea, că e foarte aproape de aici, care a fost construită de un mercenar care a luptat la Schellenberg cu Mihai Viteazu. Mai departe, în această piață e și simbolul sărbătorii naționale a Enghedinei. Enghedina este singura zonă din cantonul Graubünden unde se vorbește a patra limbă oficială a Elveției, romanș sau retro-romană. Știți cum se spune în romanș 5? 5. Știți cum se spune bună ziua? Bondi. Știți cum se spune bună seara? Buona seara. Știți cum se spune pașticerie? Pastițaria. Cuptor de pâine? Furnaria. Deci totul seamănă cu limba română, pentru că romanii au trecut pe aici și au trecut din secolul I
după Hristos și și-au lăsat amprenta. Să mergem mai departe. Calanda Marți este sărbătoarea națională a zonei, a romanșilor, cea la patra limbă oficială, pe care o vorbesc doar 30.000 de oameni care locuiesc în această Valea Inului. Și e simbolizată de acest țăran cu biciu. Vedeți țăranul cu biciu? Copiii de 1 martie iau talângile alea de vaci pe care le vedeți vândute ca suveniruri în Elveția la orice fel de benzinărie și cu talângile alea vin să-ți ureze cam cum e la noi plugușorul. Și fetele sunt cu talângile și băieții cu biciu. Biciurile sunt foarte lungi, ferească Dumnezeu să te atingă, să te sfredeluiască un pic cu biciul ăla și ei spun niște urări în romanși prin care se roagă ca anul agricol să fie bun. Nu de alta, la 1 martie reprezenta începutul topirii un pic a zăpezilor, astfel încât această zonă care de la 1 octombrie până la 1 martie era cuprinsă de zăpări și blocată toată, țăranii de aici, cultivatorii, crescătorii de oi și de vaci, puteau să iasă și să ajungă și la Zurich și într-un oraș cum e Coira, capitala Graubündenului și așa mai departe. Până atunci, până la Calanda Marți, sărbătoarea cu biciuri și talânci, nu se întâmpla nimic. În ziua de astăzi o să vedeți inclusiv copiii de la liceu, pentru că liceul din acest sat este și el la fel de celebru ca Eton. Este la fel de celebru ca Rosenberg de la St. Gallen, considerat unul din primele 4 licee din lume. Costă 130.000 pe an și ținând cont că liceul în Elveția e din clasa 7 până la 12, unui amărât elvețian, dacă vrea să-și dea copilul la acest liceu privat, trebuie să aibă 780.000. Dar să știți că orice copil de aici, chiar și copil de român, cum a fost fimea, poate să studieze la acest liceu cu 2000 pe an dacă are note bune. Pentru că inevitabil 30% din elevii liceului nu-s pe bani, ci pe merit. Și o să vedeți că liceul ăsta a dat niște nume celebre, inclusiv pe actualul patron, ginerele lui Ferdinand Porsche, Peci, care deține aproape 25% din acțiunile Volkswagen. Dar acum ne vom duce spre cea mai veche casă de om din Europa, care-i tot în satul ăsta. Am ajuns la cea mai veche casă de om, că așa avem Cadoro la Veneția, tot la 1100, dar asta e făcută de om, pentru un om normal care avea niște animale, la 1128. După cum vedeți, e făcută stil cilindru și de la ferestre trăgeau arcași, că trebuiau să apere dacă veneau barbarii la 1128, să apărau și ei, că aveau arcurile și arcașii, atunci n-aveai nevoie de șofer, de menageră, ci de bodyguards cu arcul, ca să-ți apere casa. Uitați aici. Și acum mergem la cea mai strâmtă stradă și mai strâmtă decât celebra strada Sforii din Brașov. O altă casă de la 1100 și lângă ea cea mai strâmtă stradă din Europa. Luăm pe strada cea strâmtă. E întuneric, dar asta e. Mergem pe lateral. Deși eu am 68 de kg. Parlamentarii români îmbuibați n-au loc pe strada asta. De-aia toți parlamentarii elvețieni, dacă nu trec pe strada asta, nu mai intră în Parlament. Că înseamnă că s-au îngrășat prea mult. Eu la 68 de kg am trecut și Zănescu la 1,95 m a trecut și el. Filmăm primăria Bradu de la primăria din Țoț și vitraliile primăriei din Țoț. Numai clădirea primăriei valorează peste 40 de milioane. Ca să înțelegeți ce buget are acest sătuc. Am ajuns la liceul Alpinum din Țoț. Taxa pe an, 130.000. Aici a studiat fiica mea. O să vă spun cum a studiat. Nu cu 130.000, că în primul an mi-am permis asta și pe vremea aia era 80.000. Dar a trebuit să plătesc un an pentru că nu știa suficientă germană. Deși făcuse școala generală la Goethe și Ita Wegmann în București, germana din România nu era adevăratul Hochdeutsch, că să nu credeți că aici se vorbește Schweizerdeutsch. Cert e că liceul ăsta
Are, uitați aici, 4 internate pentru fete, băieți, până în 17 ani, că începe la 12 ani, se termină la 18, de 6 ani. Programul de bacalaureat elvețian Matura. Să face și IB, International Baccalaureate. Am mai studiat aici, mai mari cu 5 ani decât fiica mea, băiatul lui Năstase, Mihnea Năstase, dar se pare că n-a luat bacalaureatul, IB-ul în engleză, și Edi Spedition, adică dacă nu știți, Edi, copilul celebrului Moț, care a făcut firma Edi Spedition de transporturi în România și care în clasa a 9-a a fost dat de taică-sul la acest liceu și el, săracul, a fost simpatic și mi-a zis: dacă nu mă dădea tata aici, rămâneam așa, că eu până într-a 9-a nu citisem nicio carte, niciun ziar. Nu-i problema că în ziua de azi mulți au bacalaureatul fără nicio carte, niciun ziar, că e internetul ce ne mai trebuie, cărți și ziare. Liceul are o infrastructură specială, o istorie de peste 170 de ani. Aceasta e sala de sport, mai mare decât sala Floreasca din București. Și dincoace o să ajungem în centru, nu putem filma înăuntru că e sâmbătă seară. Și deși mă știu bine cu președintele liceului, pentru că am predat și o matematică în acest liceu un an de zile, până mi-a blocat tatica Investment Limited, adică Puiu Popoviciu și Dimofte salariu. Și ca să nu le dau niciun ban și să n-am salariul blocat, să muncesc degeaba, mea demisia după un an. Oricum trebuie să știți un lucru. 30% din copiii liceului stau la ei acasă, nu aici la internat, plătesc doar 2000 pe an, și sunt primiți și plătiți de statul elvețian, indiferent că sunt români rezidenți, cum a fost fimea, pakistanezi sau elvețieni, doar pentru simplu motiv că au note foarte bune. E adevărat, nota maximă aici e 6, nota minimă e 4 și la bacalaureat, recordul mediei la bacalaureat a fost 5,26. Nici de cum 6, n-a luat nimeni în istorie. Dar știți de ce? Bacalaureatul, adică matura elvețian, se dă la 14 materii, inclusiv sport și inclusiv bucătărie. Băieții poate să nu dea bucătărie, dar dau lucru manual. Adică orice om care termină liceul ăsta știe pe ce lume e, să poate duce inclusiv să-și facă o meserie, dacă nu intră la nicio facultate. Important e că aici se învață tot în germană sau engleză, după care se învață spaniolă, italiană, romanș, limba cantonului, și germană. Deci germană, franceză, italiană, spaniolă, engleză și romanș. Deci, cu câte limbi iese un copil de la liceul ăsta? Cu multe. O să-mi spuneți că nu mai contează, că acum avem ChatGPT și traduce orice. Da, dar e cam greu la masă să vorbești și să vrăjești o fătucă cu ChatGPT. Cred eu. Acum, cum s-au virtualizat și femeile în ziua de azi, s-ar putea să nu mai fie nevoie să vorbiți. Le trimiteți extrasul de cont și să rezolvă vrăjeala. Vedeți patinoarul? Avem 2 patinoare, un teren de fotbal de dimensiuni normale de campionat național, cum n-are nici Dinamo teren de antrenament, și aici e liceu. Uitați copiii liceului care joacă hockey pe patinoar. Patinoarul iluminat și suntem la 8 seara și acesta este liceu. Clădirea principală a liceului. În spatele liceului mai e un teatru, Teatrul Shakespeare. Seamănă cu Grădina Icoanei, de la Teatrul Bulandra, de la noi. De la Grădina Icoanei. Și unde studenții pun în scenă diferite piese de teatru. Că da, suntem la liceu și cultura e de bază. Dar și sportul. Să știți că liceul în fiecare an pentru fiica mea începea cu cea mai grea probă. Trebuiau să fugă în august, când începe liceul, de-a lungul râului In, un mic maraton, 20 de kilometri. Și chiar la 12 ani, dacă nu scoteai timpul necesar vârstei tale, îl făceai în săptămâna următoare și în următoare. Și puteai să-l faci 3 luni la rând în fiecare weekend până scoteai timpul. Indiferent dacă erai gras, slab, înalt, subțire, musculos sau nu. Cam asta e povestea satului Țoț, cu unul din primele 3 licee din lume, primul sat canalizat și localitate canalizată din lume și cu casa cea mai veche casă de om
nu palat, boier și așa mai departe, de la 1128. Ajung la casa personală a lui Norman Foster. Nu e acasă. După cum vedeți, casa a fost făcută la 1309, prima renovare masivă la 1555, o altă renovare la 1664, Norman Foster o cumpără în 2006 și o reface în 2007. E o bijuterie înăuntru, inclusiv o galerie de artă superbă, amestecat vechiul de evul mediu cu modernismul și în față o statuie a lui Giacometti, pe care a luat-o la nu știu ce licitație cu 15 milioane, cu cele două sulițe. O suliță de marmură și una de cupru. Cea albă, sulița păcii, cealaltă sulița războiului. Și iată o fereastră de la 1306. De ce era așa de strâmtă? Ca să nu fie atacați. Pe aici doar te uitai și trăgeai cu arcul. Să vă dați seama că erau o casă la fiecare 3 km. Avem și clopotele de la biserica din sat. Uitați-vă la ziduri. Zidurile au cam 1 metru și ceva grosime. Și am ajuns la casa mea. Cei de pe Facebook își aduc aminte de unde puneam poze. De pe acest balcon și din această grădină, toată grădina asta pe care o vedeți, prin curtea mea trece râul Inn, care dă numele orașului Innsbruck. Când se face mare, podul de pe râul Inn, Innsbruck. Casa e de la 1629, eu am cumpărat-o în 2003, am terminat renovarea în 2007, este opera arhitectului elvețian ticinez Luca Gazzaniga, celebru mai ales pentru primăria din Haga și mai ales cazinoul din Lugano. Au folosit materiale foarte interesante, cum e lemnul ăsta de pinocedru din pădurile de aici. Tot așa, casa are pereți de 1,20 m. Ce interesantă e școala generală din acest sat, satul unde e și casa lui Berlusconi și a lui Heineken, a lui Norman Foster, v-am arătat-o mai devreme. Casa mea asta de 660 de metri pătrați, pe care am văzut-o în 2018, vreau să vă spun că era cea mai mică casă din zonă. Uitați-vă la celălalt. Și asta este școala generală. Nu prea aveau copii, era de la clasele 1-6 și aveau în total 18-24 de copii în total. Erau câte 2-3 copii. Dar o sală de sport, cum puține licee din București au, un patinoar natural cu instalație de nocturnă și așa mai departe. Pentru că aici sportul și educația sunt înaintea băncilor a banilor. Elveția a progresat pentru că a investit enorm în educație. Gândiți-vă la liceul alpin în Țoț, unde am filmat mai devreme, că deși e 130.000 pe an, ăia 30% din copiii din zonă care au note bune, să nu credeți că se duc pe gratis, să duc ei pe 2000, dar restul plătește cantonul Graubünden, adică statul elvețian. Și statul elvețian e dispus să plătească școlarizarea copiilor deștepți la liceele de top. Evident, liceele trebuie să facă și ele bani ca să se dezvolte, pentru că salariul celui mai amărât profesor era, când predam eu, 9500 de franci, nu știu când naiba e acum. Cam asta a fost povestea din Enghedina, St. Moritz, Țoț și aici în satul Schampf. Mergem înapoi la Zürich, mâine, poimine filmăm din Paradeplatz cu Credit Suisse și UBS, povestea falimentului Credit Suisse. Până atunci, toate bune, sărbători fericite și Sima și Fidior Grid vă doresc toate și cele mai bune urări pentru noul an și vă fac un pic de istorie și geografie din locurile unde mi-am petrecut la început ca vacanțier din 2003 până în 2012 și după ce a început epopeea brokerului fugar, am stat aici din 2012 până în 2018 cât a făcut fimea liceu. După podul Innului, la intrarea în Parcul Național, avem cel mai celebru efect de eco. Suntem la Schampf, în satul unde eu am locuit 15 ani și vă spunem la mulți ani! Fidior Grid! Dar cu cât vreți, domnul Sima, să merg prin tren. Acum suntem la Davos. Exact peste o lună, în ultima săptămână din ianuarie, va avea loc, ca în fiecare an, Forumul Economic Mondial,
Davosul din 1950 a devenit locul unde să pune lumea la cale, unde vin președinți, miliardari, toți liderii din tech și așa mai departe. Vă dați seama cât de avangardist e Davosul dacă echipa de hockey din Davos, hockeyul fiind mai important decât fotbalul în Brazilia, în Elveția, se numește Zonda Crypto Arena. Și piața cripto a finanțat atât echipa din Davos, care deși între o stațiune foarte mică, mult mai mică decât St. Moritz, a fost de multiple ori campioana Elveției la hockey. Chiar acum e meci aici, meci din Liga 1 de hockey elvețian. Uite, tocmai a marcat un jucător de la Davos și lumea înăuntru, să știți, e foarte luxos la un meci de hockey în campionatul elvețian, să bea șampanie, să mănâncă tot felul de prăjituri și toți banii pe care îi consumă spectatorii se duc la echipele de copii și juniori, pentru că puteți vedea inclusiv copii de 2-3 ani care încep să patineze și deja la 4 ani sunt echipe de hockey de 4-7 ani, după aia de 7-11 ani și așa mai departe. În spate avem Belvedere și la 2 pași de aici, dar e întuneric la ora asta, este forumul, locul unde sala de congrese, unde se ține forumul de la Davos. Dar și această sală, să nu credeți că e discoteca Loft 23, deși se numește Loft 23, ci e tot o sală de conferință, o idee de arhitectură destul de ciudată. Mie, dacă îmi spuneți drept, îmi place, pe care foarte mulți din Davos au criticat-o. E cam asta de la Davos și să nu uitați un lucru, că exact peste o lună o să transmit din Davos, dar în momentul ăla înconjurat de altfel de personalități. Momentan suntem înainte de Crăciun, 20 decembrie, cu o lună înainte de forumul de la Davos, dar înainte de sărbători, încă o dată la mulți ani, sărbători fericite și să vă uitați în continuare la Feed Your Grid. Share, like, subscribe, nu uitați, Feed Your Grid. Și dați încredere și Georgianei la shorturi. Nu puteți să vă uitați numai la moși. V-am adus o prezență tânără, drăguță, pe care trebuie să o tratați cu toleranță. Chiar dacă mai greșește, să știți că greșelile sunt girate, cum v-a spus, de domnul Sima. Deci, până la urmă, capul răutăților tot eu sunt. Așa că, share, like, subscribe, la mulți ani de la Feed Your Grid.